După 2 ani de luptă acerbă, instituțiile din Sibiu au învins. La ora actuală nu mai există niciun magazin de etnobotanice pe raza județului. Cu toate acestea, tinerii continuă să consume plantele halucinogene după ce și le comandă pe internet din alte județe. Parteneriatul între poliție, prefectură și multe alte instituții cu atribuții în ceea ce privește combaterea consumului de plante halucinogene în rândul tinerilor pare să fi fost un adevărat succes. Încă din 2010, instituțiile care au putere de control în ceea ce privește siguranța și sănătatea cetățenilor au luat la bani mărunți aceste magazine de vise, le-au amendat în repetate rânduri și, într-un final, unul câte unul le-au închis. În urma căreia, la nivelul județului Sibiu, s-au constituit echipe mixte de control, alcătuite din angajați și specialiști în domeniu al structurilor teritoriale subordonate ministerelor mai sus menționate, care au efectuat controle conform competențelor legale ale fiecăreia, în locurile și mediile în care se comercializau substanțe cu efecte psihoactive. Cu această ocazie s-a stabilit că pe raza județului Sibiu funcționau un număr de 7 magazine unde se comercializau substanțe cu efecte psihoactive. În perioada următoare, respectiv în cursul anului 2011, au fost efectuate un număr de 157 de controle la aceste magazine și aplicate un număr de 67 de contravenții în valoare de peste 180.000 de lei de pe toate structurile cooptate în aceste organisme de control. În urma controlelor au fost închise 4 magazine, din care 2 de către Comisarii Verde Financiare, secția Sibiu. În luna ianuarie 2012, reprezentanții Oficiului Județean pentru Protecția Consumatorilor au dispus închiderea 2 magazine care mai funcționau pe raza municipiului Sibiu. Iar în prezent, așa cum s-a precizat și anterior, în județul Sibiu nu mai funcționează niciun astfel de magazin. Pericolul nu este însă pe deplin înlăturat. Spre exemplu, tinerii își cumpără etnobotanice de pe internet, de când nu mai au niciun magazin în județul nostru. Chiar dacă la momentul de față nu avem magazine deschise în care să se comercializeze astfel de produse în județul Sibiu, este important ca acțiunile de prevenire să continue, acțiunile de verificare la fel, pentru că aceste produse, până la urmă, nu sunt destinate consumului uman, iar efectele asupra celor de sănătate sunt foarte rele. Eu le mulțumesc colegilor pentru activitatea de anul trecut și anul acesta o să continue și în cazul în care vor apărea alte magazine să caute și să verifice exact dacă lucrurile se înșoară în legalitate. Autoritățile vor rămâne în alertă și în perioada următoare. De asemenea, vor continua campaniile de conștientizare asupra nocivității consumului de plante etnobotanice.